lângă mine în cușcă. Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Asta este primul videoclip, de fapt. Suntem aici cu Shelly bară jos OX. O să spun Shelly OX. Suntem aici cu Shelly OX. Sau puteți să-mi ziceți doar Shelly. Da. Da, sună mai bine Shelly OX. Depinde. Și ne jucăm. Nu mai știu ce joc e ăsta, în fine. Roblox. Ne jucăm, jocul de pe Roblox ăsta, jocul de pe Roblox. Zi Kitty Chapter 3. Kitty Chapter 3 a apărut în sfârșit. Și ăsta Fortnite Level 2 sunt eu, care dansează acum. Care sari decât, pur și simplu. Așa, ăsta e. Eu sunt ăsta care sar. Și ne-a prins. Fix când am vrut eu să încep videoclipul. Fix când ai vrut să încep videoul, ne-a alergat pisca. Vrei să intrăm pe alt server? Da. Pentru abonați. Haide, Live Game. Live Game. Ok. Și intru eu pe... Haide, intru eu pe tine, bine. Sau intră tu pe mine pe jocul ăsta, lasă-l mai ne jucăm Kate, nu știu cum. Sau ne jucăm. S-a intrat pe Kate. Ok, intru eu pe tine. Kitty Hide and Seek. Da, gata, dai play. Eu i-am dat play. Sunt deja pe aici și vreau să câștig. Unde ești? Ăsta e Kitty Chapter 1. Nu, e Chapter 3, Chapter 2. Bă, mi se părea fix. Da, fix. Unde ești, bă? Sunt sus de tot. Vino jos, unde te spawnezi. Ok, vin. Sau la cușcă. Lângă cușcă. Ok, stai că vin acum. Eu te aștept aici lângă cușcă. Stai că nu mai știu pe unde să vin. Gata. Bună! Bă, stai pe loc. Nu, tu ești. Stai pe loc. Stai că mă duc pe ăsta care are nu știu ce, o cheie albastră. Sau neagră, ce-o fi? Eu sunt ăsta. Am pierdut. Hai, dăm play. Dacă auziți ceva muzică pe canal... Dă încet! Nu, că mi-au copyright. Dă încet. Ok, am dat muzică. Gata. Așa. Care dăm? Cine va fi ăla? Deci n-aș da pe bot, nu? Vreau să câștig o dată la Chapter 3. Și eu. Acum știu. Unde ești? Stai pe loc. Unde ești? Unde ești, mă? Nu pot să vin. Eu Pisica! știu tactica. Deci eu vreau să câștig de data asta. De data asta nu mai joc, pur și simplu. De data asta îl termin. Știu tot ce trebuie să fac și cum să fac. Eu nu știu unde ești. Știu că nu știu. Uite! Da, te-am văzut și...
Ce chestie? O chestie. Eu mă duc după rangă, că știu unde e. A luat-o altcineva. Cine a luat-o, călbat? Lasă-l în pace. Ok, hai repede în casă. Sper că mă aud bine, că vreau să mă aud rău. Mi-am pus microfonul, stați un pic. Gata, te auzi bine. Ok, gata, mi-am pus microfonul. E de ajuns de tare așa? Eu am dat tare. Mi-am dat microfonul cam la maxim. Eu am luat bricheta ca să mă duc să o pun acolo. Eu stau aici în casă. Știi că ai suflat în microfon. Am suflat în microfon. Am cheia albastră. Ok, bine, bravo. Ce fac cu ea? Nu știu. Unde este casa albastră? Uite-o, dar e mai încolo. Stai că am pus. Vino după mine. Am pus de Dacă e pe cameră, primul rând să nu mă vadă și în al doilea rând, te mai așa că mă lovesc în asta, te aud. Du-te și vorbește-te, te rog frumos. Spală-te în gură și până mai vorbim. Și stai un pic. Vezi că e o canistră aici. Uite, vino. Ia-o. Lasă-l telefonul după ce te speli tu. Mă așteaptă pisica aici. Nu mai mă duce, mi pare capul. Dar ce se aude la tine pe fundal acolo? Că nu se aude prea bine. Ce se aude? Că e nasol. Asta e, dacă se aude, nu e vina mea. Bă, dar e vina ta? Se aude niște voci. Da, se aude niște voci. Mai am nevoie de artificia verde. Cheia roșie. Unde e cheia roșie? La piscină e cheia roșie. De cheia roșie, cred că o am eu. Nu, cheia roșie e la piscină. O am cheia roșie. Eu am cheia roșie. Păi, du-te și deschide. Dar ce faci cu cheia albastră? Cheia albastră, vino la casa în copac. Aduc. Vin și eu la casa din copac, că am nevoie de ceva de acolo. Cheia albastră, ce fac cu ea? La cheia aici. Deschide. Eu Deschide. iau ce înăuntru. Da, bine. Nu că mă minți. Deschide-o dacă vrei să plecăm. Dar eu iau ce înăuntru. Nu-mi pasă. Ce ai luat? E asta verde, am nevoie de ea. Tu ai o chestie importantă. Ce? Tu ți-ai scăpat, Canistra. Da, e importantă. Importantă canistra. Da, e foarte importantă. Eu mă duc să iau ce în piscină. Lasă-mă pe mine să iau cheia roșie, bine? Da, o iei tu. Dar prima oară trebuie să... Cum golim piscina? Nu știu asta. Cred că avem nevoie de cheia neagră. Da, avem nevoie de cheia neagră. Ia, stai să mă uit. Da, de cheia neagră avem nevoie. Ba nu e cheia neagră. Știu unde e chestia aia. Vino după mine. Ia uite-l cu are ăsta. Unde sunt? Mănâncă-mă, băiatule, ai auzit? Bine.
Unde e canistra? Am nevoie de canistră. Unde ești? Motorbite, unde ești? Sau cum te Mi-am cheamă? dat drop. Vino după mine. Gami, vino. Gami, vino. Vin. Trebuie să pui canistra, vino după mine, te rog, Gami. Trebuie să o pui aici, la generatorul ăsta. Pisica. Lasă pisica, că e prietenoasă. A dormit, vino. Vino, Gami, vino. E prietenoasă. Pune la o dată, Gami. A, e prietenoasă. Gata. Zis. Așa, acum ai rotit de chestia asta. Ia cheia roșie din piscină. Eu vreau. Iau tu. Dau drop la asta, chiar roșie. Vino. Deschide aici și o să scăpăm. Dacă deschizi aici, o să scăpăm. Eu nu prea vreau să deschid. Unde? Jur că... Vino în spate, aici. Spate. Nu mă vezi că sar? A, gata, te-am văzut. Vino la casa asta roșie, deschide-o ca să scăpăm. Nu vrei să La scăpăm? casa roșie. Nu casa roșie, vino aici. Unde? În spate, aici. Gata. Da. Deschide aici. Nu. Deschide ce e acolo. Jur că nu iau nimic. A, am dat drumul. Ia-o, deschide, că trebuie să iau racheta. Trebuie să pun racheta. Ce nu înțelegi? Vino cu racheta. Ăsta pune racheta și o să scăpăm. Așa, în sfârșit. În sfârșit. Așa. Ce facem? Așteaptă că acum vor trebui să iasă niște porci din casă. Din această casă. E Piggy, what? Au ieșit. Ok, acum iau doi ăsta, vin, urc la etaj nu-i nimic, sau e? Nu e. A luat cineva un fel de... Cheie galbenă, știu. Mă duc cu el, că trebuie să ia ceva din safe. După ce ia cheia aia din safe, stai că nu știe unde e safe-ul. Stai un pic, vino. Așa, ia telecomanda, dau drop. Așa, vino, pornește TV-ul. Așa, gata. Am plecat, yes. Eu vreau să mă uit la ăsta de final, că n-am văzut finalul. Nici eu. Pisica a fost prietenoasă. Nu-i așa? Mhm. Ce face șoricelul ăla? Nu știu. Acum se duce la parcul de distracție. Wow! Ok, acum vrei să mai jucăm o rundă sau... Ne jucăm o rundă. Ok. Pisica a fost prietenoasă, sincer. Eu nu dau skip. Mamă, mi-a dat 1000 brânză. Eu nu dau skip. Skin? Vreau pe șoricel un alt skin. Ăsta costă 5.000. Mai jucăm o dată tot ăsta? Să mai câștigăm o dată? Ia zi. Skinul ăla, cu ninja pe șoricel cât costă? Nu știu. Scuze dacă mă aud mai încet acum, că m-am îndepărtat un pic de PlayStation, auzi la mine, de PC. Unde vezi câți bănuți ai?
Dar nu sunt bănuți, e brânză. Brânză, 1055 am. 1055, poți să-ți iei al doilea șoricel. Dă pe shop, dă pe skin și apoi dă pe șoricel. Că e în dreapta sus. Și ce vreau eu? Și ia-ți-l pe al doilea. Pe al doilea și tu pe care l-ai? Eu l-am pe al treilea și o să mi-l iau pe al cincilea. Dar ca să mi-l iau pe al cincilea am nevoie de tine să mai jucăm o dată chapter 3. Vrei și de data asta să câștigăm chapter 3? Tu l-ai pe al treilea? Da, eu l-am pe al treilea. Dar de ce ai nevoie de alt șoricei? Ok, gata. De ce ți-ai pune skin? Pentru că arată frumos. Dă ready, că începe meciul. Începe meciul dacă nu intri. Ok. Play. Votează chapter 3-ul. Neighborhood. Easy. Ați dat pe bot? Da. Putem să mai câștigăm o dată chapter 3, să-mi iau și eu alt șoricel. Bă, deja durează 16 minute videoul. Da, știi? Și așa e bine să dureze mult un video de-al nostru. Bă, eu aș pune reclame la video. Da. Bă, Bine, fă cum te vrei tu. bă. Pe mine m-a omorât din prima pisica. Wow. Încerc eu să găsesc chestia aia. Găsești-o pentru video. Păi normal că fac asta. Videoul e foarte important pentru noi. Dar încerc să o găsesc. Am găsit-o. Vin. Gata. Mă duc să scot apa. Mama, am ieșit din prima. Din Mă nou duc am să- ieșit. Te-a găsit iar? De 2 ori am ieșit. Da, nu știai. De 3, pardon. Stai să iau chestia asta de piscină. Eu îi fac mare dribbling. Ia uite. Ciudat. Mi s-a blocat caracterul. Și m-a Wow. luat. Te-a luat pisica din nou. Mamă, dar de câte ori trebuie să te iau? De ce ai dat give up? Că eu nu te văd acolo. Mi s-a blocat caracterul. Wow. Am prins. Uite-mă aici. E cineva aici, e cineva înăuntru. Eu sunt ăla. Și cum iau chestia? Unde e? Vezi că este în spatele casei astea. După... Asta mare? Nu, lasă că poate vine altcineva și mă ajută. Nu, unde e? E greu să-ți explic. Ba nu. Caută pentru video. Vezi casa asta albastră? Care albastră? Vină la mine. Vezi casa asta din spatele meu? Da, vine pisica. Vezi că sunt acolo niște bușteni. Caută în spatele buștenilor. Stai să plece pisicuța. Ok. Eu până atunci dansez. Eu stau aici. Tu dansează acolo.
Da, băi, asta fac. Are ăsta chestia aia de deschis. Mamă, ce skin are! Are de ăla de mafiot. Păi ăla o să mi-l iau și eu. Și eu îl vreau pe ăsta. Deschide, Costă bă. 5. Costă 5.000 brânză. Îl luăm, da? Stai să-l mai văd o dată. A, păi ăsta costă Robux. Ba nu mafiotul ăsta. Ba da, costă Robux. Îi bag. Bagă-ți Robux. O să-mi bag și eu Robux. Ok, acum duc. Deschid căsuța în copac. Ok, iau chestia verde de aici. Mi-am găsit un fel de televizor. O daia pentru chestia aia. Și mă urmărește pisica. Mă duc să pun racheta verde. Am pus-o. Acum duc în casă să văd dacă găsesc ceva important pe acolo. Cineva e închisoare. A scăpat. Pisica mă urmărește. M-a Am prins. găsit ranga. M-a prins. Deschide tu tot ce e cu ranga. Eu Eu nu știu ce-i cu ranga, că nu găsesc. m-a prins m-a prins pisicuțul. M-am uitat așa un pic pe chat. Azi eu cu Motorbike sau Gami, cum vrei să-i ziceți, o să facem un vlog în seara asta. Un vlog? Un vlog afară, exact. De eu vreau să fiu misterios, bă. O să-mi iau o mască de Anonymous. Păi și eu. Deci așteptați-vă în seara asta să aveți un video nou pe canalele noastre. O să facem amândoi videoclip deodată. Da, Sunt la închisoare. și eu. Ajutor! Ajutor! Mă bag în tine. Cu dansezi. Păi tu n-ai dansuri. Ba da, M-P-T-I. Stai că ne-a deschis ăsta bogatul. Aia cu Robux. De jur că urăsc pisica asta. Ce crezi că eu, nu? Fugi, Gabi, fugi! Glumesc, fugi, Gami. Am zis pe numele unui prieten din greșeală. Bă, Gabi, ești blocat. Da, noi avem niște prieteni, unul pe care îl cheamă Gabi și unul pe care îl cheamă Denis. Eu sunt, auzi la mine, eu sunt Gami. Vreau să zic că sunt Shelly, dar... Nu, unde e ăla cu bricheta? Mă prinde pisicuța! Ue, unde ești cu bricheta, domne? Eu am echeta. Așa că ce? Am luat rachetă. Am revenit, m-am dus să-mi iau casca mea. Bă, și aveam rachetă. M-am dus să-mi iau microfonul. Că mă jenau microfonul. Bă, și aveam racheta roșie. Nu-i nimic, că știu eu de unde pot să o iau.
Aveam racheta și am murit fix la rachetă. Nu. Dar de unde ai luat racheta roșie? Adică... Zic, mă duc eu să o iau din nou. Ok. Vezi că te-ai auzit un pic ciudat acolo. Știu. Am luat racheta, mă duc să o pun. Fal. Mai e 3 minute, nu mai avem nicio Ba da, șansă. putem. Crede-mă. Ba nu. Ba da. Haide, până, că oricum o să pierd. Este! Ole, ole, ole! Nu mai țipa, te rog. Dați-vă. Așa, ăsta bogătașul vino repede. Vino în casă. Deschide seiful ăla. Eu sunt în casa mare și sar pe geam. Ok, ăsta trebuie să deschidă seiful. Deschide-l, am luat telecomanda. Mă duc la TV, deschid TV-ul și gata, am plecat. Gata, yes. Deci pot să-mi iau caracterul nou. Acum. Exit! Gata, îmi iau caracterul nou. Mamă, ce frumos e. Eu am 2000. Tu cât ai? Hai să dăm skip, că știm. Da, am dat skip și mi-am cumpărat nou caracter. Și acum mai Tu ai dăm 3000? Tu aveai 3000? Nu, eu aveam 5000. Din care era nou caracter de 5000? Vi-l arăt imediat, numai că prima oară vreau să mai dăm un match ca să vi-l arăt. Ok? E bine? Doctorul. Da, e doctorul. Eu o să-mi iau un boost. Currently. Dă și tu ready. Emotes. Emote. Da, să nu-mi iau niciun emote. Play. Ați dat pe vot, nu? Păi stai un pic că încă mai ăsta. Mai... Stai un pic, că se uită și ăsta la final. Pisică. Trebuie să așteptăm pisică. Aolo! Mai bine nu dădeam play. Ha, bă, mie nu mi-arată nimica pe video. Mie mi-arată ceva de gen. Decât aerul. Ok, bine. Acum am putea să facem finalul. Haide, cred că terminăm aici cu episodul sau ce? Da. El a fost Shelly OX, eu am fost Gami OSX. Pam!